Bună ziua! Eu sunt Ensar Duman, consilier medical de peste 10 ani de zile și astăzi vreau să prezint ceva ce poate pare imposibil: tratarea diabetului. În acest moment, în România, există peste 1.700.000 de bolnavi de diabet tip 2 și 3 milioane de români suferă de prediabet. Boala care, din păcate, accelerează rapid din cauza vremurilor în care trăim. În ciuda eforturilor de până acum, tratamente pe bază de medicamente sau insulină pentru persoanele diagnosticate cu diabet tip 2 nu vindecă, doar reglează nivelul de zahăr din sânge de la o zi la alta. Iar pentru fiecare dintre cei bolnavi, doctorii le spun că n-au nicio șansă de vindecare, că diabetul nu se tratează și că vor trebui să face insulină toată viața lor. Iar tu, dacă te uiți la acest video, se poate să fii unul dintre cei care suferă de această problemă și să fii îngrijorat că vei fi nevoit să suferi din cauza ei pentru toată viața. Însă, spre bucuria noastră, există o soluție. Cum este posibil ca diabetul să fie tratat? Acest tratament există încă de 15 ani în țările dezvoltate din Europa, iar un centru medical de excepție pentru această boală este Turcia, Istanbul. Însă, lipsa de informare din România ne-a ținut departe de acest secret. În cazul diabetului de tip 2, operații de interpoziție ileală au luat amploare foarte mult în ultimii ani și este singura și cea mai eficientă metodă de a trata acest tip de diabet, fiind și foarte accesibil în ceea ce privește costurile. La spitale și centrele medicale renumite din Turcia, medicii intervin chirurgical la parascopic pe intestinul subțire, prin interpoziție, transpoziție ileală. Iar procesul este ireversibil și boala nu va revine niciodată. Mai mult, după maxim 3 luni de la operație, glicemiile se reglează și revine la valori normale, fără să mai fie nevoie de medicamente sau alte tratamente. Nu se umblă și nu se intervine în niciun fel la pancreas. Nu este vorba de operație de micșorare de stomac. Îți voi prezenta la final câteva cazuri complete cu dovezi ale analizelor și nu numai. Sunt singurul consultant medical din România care ajut pacienții cu probleme medicale de peste 10 ani, transferându-i la cele mai bune spitale din Turcia cu care colaborez. Sunt unic reprezentant al Spitalului de Chirurgie Metabolică din Turcia și le ofer oamenilor din nou speranță și bucurie de a trăi viața din plin și fără grijă. Pentru acest tratament, eu împreună cu echipa mea suntem singurii care îți garantăm consultanță 24 din 24 și îți garantăm de asemenea că tot procesul va fi unul susținut permanență de noi. De la informare, transfer în Turcia, translator, preluare, cazare, spitalizare, operație și așa mai departe. Faptul că suntem profesioniști o spun și cei peste 15.100 de pacienți care au beneficiat de-a lungul timpului de consultanță și ajutor din partea noastră. Rămâi până la final să afli mărturiile cu dovezi a doar o parte dintre pacienții care au scăpat de diabet și și-au schimbat viața. Am auzit de Ensar Duman de pe Facebook. De firma Ensar Duman am auzit după internet. Am auzit de domnul Ensar printr-un văr de-al meu. De Ensar Duman am auzit de la un pacient care s-a operat de diabet la Istanbul. Intervenția de operația de diabet tip 2. Am făcut o intervenție pentru boala de diabet tip 2. Am urmat operația de diabet de tip 2. Operație de diabet tip 2. Intervenția de diabet pentru tip 2. Ce să vă spun, când am auzit mi s-a părut incredibil. Când am aflat că această operație este posibilă, am luat decizia să mă operez pentru că medicina a evoluat. Când am auzit că operația ar fi posibilă, am reacționat cu teamă, am întrebat doctorii din România, dar toată lumea spunea că nu există. Da, îți faci curaj,
și treci peste. Când am auzit de operația asta, am luat o hotărâre directă, m-am bucurat foarte mult pentru că pot să scap de acest diabet. Știind că diabetul nu se operează, am rămas așa uimit, dar m-am bucurat în același timp foarte mult. Soția a fost de acord și m-a susținut în ceea ce am făcut. S-au bucurat și ei foarte mult când m-au văzut pe mine așa entuziast. Familia și prietenii m-au susținut pentru această operație. Familia a fost foarte încântată de ceea ce s-a produs în urma acestei intervenții. Persoanele implicate în această operație au fost foarte deschise, mi-au dat toată încrederea că această operație este posibilă. Totul a decurs normal, ca și când ar fi fost o operație de apendicită. După mine a fost un proces destul de lent și ușor, fără nicio sincopă. Doctorii au fost super ok, spitalul foarte bun, nimic de reproșat. Condiții foarte bune, doctorii, ce să spun, Dumnezei. A trecut 1 an și 4 luni de la operație, iar acum mă simt foarte bine. De la operație a trecut 1 an de zile, am slăbit 20 de kilograme și e chiar ok în momentul de față. M-am operat în data de 25 noiembrie și acum sunt aproape 6 luni de la operație și vreau să vă spun și mulțumesc lui Dumnezeu că mă simt foarte bine. 22 ianuarie m-am operat, mă simt foarte bine, mă simt ca un nou născut. Înainte foloseam Siofor, o pastilă dimineața, una seara, iar după operație nu mai folosesc absolut nimic legat de diabet. Înainte luam 3 Siofor de 1000 pe zi și 3 Amaril de 3 pe zi înainte de masă și Sioforul după masă. Deci la început am folosit insulina, am început cu ea, am început cu 20 de unități, a ajuns chiar la 28 de unități și chiar Siofor 3 pastile pe zi. Acum, la ora actuală, nu mai folosesc nimic. Am fost bolnavă de diabet de 20 de ani și cu 4 ani în urmă mi s-a recomandat să fac insulină. Făceam 4 insuline pe zi și luam Siofor de 1000 dimineața și seara. După operație, vreau să vă spun că am mai luat Diaprel numai în cazul în care glicemia depășea 150 și domnul profesor mi-a spus că după 1 an organismul își va intra în funcțiile normale și nu voi mai lua niciun medicament. Înainte foloseam insulina de 2 ori pe zi, Novorapidul și Trulicity, care îl făceam o dată pe săptămână, Sioforul, aveam pastile de tensiune, pastile de dureri de picioare, de cap și la momentul ăsta nu mai am nicio pastilă. Viața după operație mi-a dat un curaj și mă simt foarte bine. Nici nu am cuvinte să spun. Foarte mulțumit. Nu am căzut vreodată că se poate scăpa de diabet. Înainte de operație aveam tot felul de mâncărimi, oboseam, vederea o aveam destul de slabă. După operație, aceste probleme au dispărut. Sunt un alt om. Vreau să vă spun că m-am născut din nou. Mă pot juca cu nepoței, am alt chef de viață. Înainte de operație nu mai vroiam să trăiesc. Așa eram de depresivă și nu puteam să mai fac nimic. Acum cu totul mi s-a schimbat viața și vreau să vă spun că m-am născut din nou. Aș recomanda din toată inima această intervenție. Cu cea mai mare plăcere aș recomanda-o și chiar am trimis oameni aici. Da, am și recomandat-o și o recomand în continuare. Da, aș recomanda-o cu multă căldură altor persoane care au aceeași boală și care vor să beneficieze de această intervenție. Să-i asigur că este ceva deosebit și operația dă rezultate deosebite. Un sfat să pună mâna să facă operația pentru că îi face bine. Un sfat să nu mai stea să se opereze ieri, dacă se poate. Cum știam că diabetul nu se vindecă, uite că știința a dovedit contrariul. Dacă și operația de diabet este posibilă și vă dați seama ce să mai spun. Fără cuvinte. Da, adică vreau să vă spun că trebuie să meargă cu toată convingerea și să creadă că această operație îți rezolvă problema. Adică eu pot să vă spun, garantez pentru lucrul acesta.
Recomand Ensarduman. Recomand Ensarduman. Recomand Ensarduman. Recomand Ensarduman.